uitat pentru ședință. Mulțumesc. S-a conectat și domnul Giurgiu. Da. Domnul primar propune pentru viitor dotarea unei săli de ședință special amenajate în incinta Căminului Cultural. Sunt supuse la vot amendamentele, fiind admis numai amendamentul privind transmiterea live a ședințelor de Consiliul Local. Se supune la vot proiectul de hotărâre, fiind aprobat cu 11 voturi pentru, 4 abțineri. Abținerile domnul Trifan, Julian Mehe și domnul Hărduț. Se adoptă hotărârea de Consiliul Local numărul 2 din 3/12/2020. Se dă citire punctului numărul 4. Îmi cer scuze să-mi dau... Mă auziți? Da. Te auzim, Mimi, ok. Cum dau mai tare rău aici? Închide microfonul, Mimi. Cum? Să-ți închizi microfonul, e ok, te auzim. Da, numai nu vă aud eu pe voi, că e încet, nu știu de ce. Ia, acum? E perfect, Mimi. Noi te auzim. Nu mă pun despre mult că dau citire procesului verbal. Da, dar foarte încet vă aud. Nu cred că e Pe max. Acum, un pic mai bine. Proiect de hotărâre privind aprobarea și organizarea comisiilor de specialitate în cadrul Consiliului Local al Comunei Simihaio Român, inițiator domnul primar Viorel Mărcuț. În urma consultărilor partidelor politice, fiecare formațiune prezintă domnului secretar general propunerile acestora, de care ea astfel expune faptul că președintele și secretarii acestor comisii se aleg intern prin vot, iar rezultatul se consemnează ulterior în procesele verbale ale fiecarei comisii. Se supune la vot propunerea celor 3 comisii, fiind aprobată în unanimitate de voturi. Comisiile, le știți, nu mai dau citire încă o dată acestora. Se trece la punctul numărul 5 de pe ordinea de zi, proiect de hotărâre privind alegerea viceprimarului Comunei Simihaio Român. Domnul președinte solicită propuneri, domnul Hărduț îl propune pe domnul primar, domnul Iuga îl propune pe domnul Matiș, domnul Vițu îl propune pe domnul Buzan. Se suspendă 5 minute ședința în vederea tipării buletinilor de vot, se sigilează urna și se asigură secretul votului. Se votează și rezultă următoarele rezultate. Domnul Trifan 5 voturi, domnul Matiș 6 voturi, domnul Buzan 4 voturi. Nu se adoptă hotărâre de Consiliul Local, având în vedere faptul că nu a fost întrunit numărul necesar de 8 voturi pentru un singur candidat, conform prevederilor UG 57. Vă spus, domnul secretar, dar trebuie din nou, aștia are citite, că le știm deja. Pentru data viitoare, ca să nu mai pierdem timpul cu aceste aspecte, înainte de ședință, în materialul de ședință, vă voi transmite inclusiv procesul verbal și atunci nu mai îl citiți dumneavoastră. Dar le știm și de ce să le mai, încă o dată, să le mai... Ok. Dacă aveți completări la procesul verbal, vă rog să spuneți. Dacă nu, vi-l supun spre aprobare, cum l-a citit domnul secretar. Dacă nu sunt mențiuni, vi-l supun la vot. Pentru. Nu mai e ok. E ok. Da, pentru. Doar dacă sunt abțineri, vă rog să... Nu sunt. E în regulă. Bine. Trecem la ordinea de zi a ședinței extraordinare a Consiliului Local al Comunei Simihaio Român din data de 18/12/2020. Există persoane care n-au primit ordinea de zi? Okay. Toți au primit. Dau citire? Da. Punctul numărul 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea proiectului rețelei unităților de învățământ pentru anul școlar 2021-2022 la nivelul UATC Simihaio Român. Inițiator Viorel Mărcuț. Punctul numărul 2. Proiect de hotărâre privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local al Comunei Simihaio Român în Consiliul de Administrație al Școlii Gimnaziale Simihaio Român. Inițiator Viorel Mărcuț. Punctul numărul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea unor gratuități pe mijloacele de transport în comun pentru anul 2021. Inițiator Viorel Mărcuț. Punctul numărul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului local al Comunei Simihaio Român. Inițiator Viorel Mărcuț. Punctul numărul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea taxelor și a impozitelor locale pentru anul 2021. Inițiator Viorel Mărcuț. Punctul numărul 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea încheierii unui nou contract de asistență juridică, reprezentare, instanță aferent anului 2021. Punctul numărul 7.
Proiect de hotărâre privind aprobarea burselor de școlarizare la nivelul școlii gimnaziale Sfânt Mihai Român. Inițiator Viorel Mărcuț. Domnul secretar, suplimentare. Da. Există niște puncte pe suplimentare. O să vă dea citire, domnul secretar. Le știți, au fost discutate în comisiile de specialitate. Este vorba de câteva puncte în plus. Respectiv, unul dintre ele este adoptarea unei hotărâri de Consiliu privind aprobarea devizului general și a cofinanțării cheltuielilor neeligibile rezultate în urma actualizării listelor de cantități pentru grădinița cu program prelungit de la Odvin, sub măsura 7.2. Acesta este unul. Al doilea punct de pe suplimentar, nu le găsesc. Aici sunt. Da. Este vorba de lucrările ce sunt preconizate a se realiza de către persoanele care beneficiază de ajutor social. Sunt acel proiect despre care v-am spus în cadrul ședințelor de comisie. Al treilea punct este adoptarea unei hotărâri privind aprobarea înscrierii în cartea funciară a drumului de exploatație agricolă 278 în favoarea comunei Sfânt Mihai Român. Da? Și al treilea punct este proiect de hotărâre privind aprobarea. Numai o secundă să-l găsesc, să toate pe aici. În dosarul de ședință. Privind aprobarea încetării contractului de locațiune al doamnei Cabinetului Medical Cuțui și încheierea unui nou contract de locațiune cu noua doctoriță Budulan, Cabinetul dumneavoastră medical. Cine este, dacă mai sunt alte suplimentări din partea colegilor? Dacă nu, cine este pentru ordinea de zi? Dacă sunt... Prezent. Toată lumea, da? Bun. Da. Ok. Da. Poftim? E ok. E ok. 15 pentru. Pe bine mă auziți, mă? Da, te auzim. Da. Bine. Rețea. Punctul 1 de pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea proiectului rețele unităților de învățământ pentru anul școlar 2021-2022 la nivelul UAT Sfânt Mihai Român. Domnul secretar. Domnul Voin. Ionuț, ne auzi? Da. Abia acum vă aud. Ați dezbătut în comisia? Este ok. Da, aviz favorabil. Aviz favorabil. Bun. Alte întrebări? Dacă sunt abțineri sau împotriva acestui punct, vă rog să spuneți. Dacă nu, se consideră că sunteți pentru toți. Ne dați, vă rog, explicație, că n-am prea înțeles bine cum sunt. Aprobarea rețelei școlare? Da. E vorba de numărul de clase. Este vorba de rețeaua de învățământ preuniversitar Da. de stat de pe raza Comunei Sfânt Mihai Român, respectiv școala gimnazială Sfânt Mihai Român cu personalitate juridică, restul grădiniță Sfânt Mihai Român, grădiniță Sfânt Mihai Da, e ok, mulțumesc. și restul școlilor ca personalitate juridică arondată, cu mențiunea că această nouă grădiniță care a fost de lângă primărie este cu program prelungit, având în vedere că există aviz din partea Comisiei Aracip. Alte întrebări? Da, este ok. Mai aveți alte întrebări? Nu. Sunt abțineri sau împotrivă? Bun. Dacă nu, se consideră vot în unanimitate pentru. 15. Punctul 2 de pe ordinea de zi.
Proiect de hotărâre privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local al Comunei Sân Mihai Român în Consiliul de Administrație al Școlii Gimnaziale Sân Mihai Român. La acest punct, din nou avizul favorabil al comisiei. Da, trebuie comisiilor, domnul da. președinte și ulterior da, propunere. haideți fiecare președinte să spuneți ce aviz. Domnul Buzan, domnul Voin și domnul Bitu. Eu desemnez pe domnul Meheș. Nu. Da, Nu. Deocamdată să aflăm avizul președinților de comisie. Punctul 2 nu era la comisia noastră. Deci comisia 1 nu are legătură cu punctul 2 de pe ordinea de zi. Nu? A fost la Comisia 3 și avizul este favorabil. Avizul este favorabil. Ok. Bine. În ordine. Acum la punctul 2, dumneavoastră vă rog să propuneți pe cine doriți. Dacă îmi permiteți, dragi colegi, cred că merge mult mai ușor să fie un reprezentant de la PNL, unul de la PSD și unul de la USR, dacă nu are nimic împotrivă. Văd că e ok, dar fiecare coleg are dreptul să propună pe cine dorește. Da, noi vrem să arătăm că o... Eu îl propun pe Iuga. Numai puțin. Haideți pe rând să-și termine Vâtcă ideea și apoi interveniți. Păi, cred că e destul de simplu. Cred că ar fi bine să fii tu de la PSD, domnul Buzan de la USR și domnul Loții de la PNL. Fiecare partid își face propunerile lor. Da, numai n-am zis că poate... Da, Trifan propune pe Meheș. Trifan propune pe Meheș. Todea pe Iuga. Și Georgiev tot pe Iuga. Nu mă interesează dacă e aceeași propunere. Mai trebuie o propunere. Aveți Meheș și Iuga și domnul Vâtcă, pe cine ați propus? Pe domnul... Bun, dacă cei doi s-au fost propuși, atunci rămâne domnul Buzan. Deci, Okay. domnul Vâtcă pe domnul Buzan, da? Alte propuneri mai sunt? Nu, pot să treci în continuare. Ok. Se supun cele 3 propuneri la vot. Dacă sunt doar 3, le votăm pe toate în bloc. Dacă ar fi fost 4, le-am fi votat nominal pe fiecare. Cine este pentru? Pentru. Nu sunt abțineri? Pentru. Doresc să intervin? Pentru. Da, vorbiți. Domnul Hărduț e pentru, e lângă noi. Da. Ok, în ordine. Deci 15 din 15 a fost consemnat rezultatul. Membri în Consiliul de Administrație al școlii, domnul Meheș, domnul Iuga și domnul Buzan. Punctul 3 de pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea unor gratuități pe mijloacele de transport în comun pentru anul 2021. La ce comisie a fost acest punct? Comisia 1. La Comisia Economică, aviz favorabil. Aviz favorabil, ok. Dacă sunt alte întrebări pe punct din partea colegilor? Dacă nu sunt, cine se abține sau este împotriva acestui punct? Avem ședință acum. Avem o ședință de Avem Consiliu. ședință. O secundă. Da. Ok. 15 pentru atunci, pentru punctul 3 de pe ordinea de zi. 15 din 15. 15 din 15. Proiectul de hotărâre numărul 4. Aprobarea rectificării bugetului local al Comunei Sân Mihai Român. Bănuiesc că la Comisia Economică, domnul Buzan. Da, aviz favorabil. Eu aș avea o întrebare aici legat de detalii despre toate aceste proiecte. Cum vor ajunge ele, mă refer la detalii, să poată să fie studiate de cetățenii comune? Vor apărea detalii în procesul verbal al ședinței acesteia sau cum? Ca să vadă fiecare exact ce s-a votat, ce s-a discutat legat de... Exact, pe ce rectificare. La rectificare de buget au fost mai multe subpuncte acolo. De exemplu, acum puteți... Păi nu, rectificarea bugetului local la final de an
se publică pe site. În momentul în care se propune un proiect de hotărâre pentru crearea bugetului inițial, acela este supus dezbaterilor publice. Acolo iau cetățenii cunoștință despre el, fiind și publicat atât pe pagina de internet cât și pe avizier. Dacă omul este interesat, poate să vină să-l consulte fără probleme. Rectificările se reflectă la final în balanță și în bilanța analitică pe care o are primăria și le depune ulterior pe site-urile atât a instituției noastre, cât și ulterior pe AC Guvernare. Deci, astea ce am discutat noi ieri și discutăm acum vor apărea pe site-ul primăriei sfârșitul anului, începutul anului viitor? Înțeleg. Da. Ok. Bun. Deci, în proiectul de hotărâre, în momentul în care va fi pe site, anexa de la hotărâre vine și ea pe site. Am înțeles. Alte întrebări pe punct? Da, spuneți, vă rog, cu rectificarea asta bugetară, că n-am prea înțeles. Pentru grădinița cu program prelungit, la care am mai făcut o rectificare în 2018, să ne dea domnul primar niște explicații. Domnul primar nu poate să participe la această ședință din anumite motive. O să spun eu două cuvinte legate. Care e valoarea? Deci numai puțin. A întrebat domnul Trifan. Haideți să lăsăm să-și termine ideea. Că nu ne înțelegem altfel. Vă rog. Da. Domnul Trifan, colegii de la Comisia Economică vă pot da răspunsul. Doamna Giughe a consemnat în caietul dumneaei al Comisiei, nu al dumneaei, al ședinței, a consemnat aceste date și împreună cu domnul președinte vă pot da un răspuns orice nelămurire aveți. Se poate, domnul Buzan sau doamna Giughe, să interveniți să detaliați puțin? O să spun eu două cuvinte și după aceea doamna Simona, dacă dorește să detalieze. Okay. Deci eu am înțeles aseară ce s-a discutat, este vorba legat de proiectul grădinți, este vorba de suplimentare cu 533.000 de lei plus TVA, care vor fi suportați din bugetul local, asta față de sumele aprobate prin proiectul respectiv, pentru a putea finaliza acea lucrare. Am înțeles de la domnul Trifan că a mai fost în mandatul trecut, acum 2 ani, au mai fost niște suplimentări. Nu știu detalii, nu am fost în acel mandat. Informațiile astea le-am aflat aseară, după încheierea ședinței Comisiei Economice. Întrebarea mea ar fi către domnul secretar, dacă știe această informație. Deci noi o să punem 533.000 de lei plus TVA. Care este suma care a fost aprobată prin contract cu fondurile europene? Sigur, deci noi suplimentăm o sumă. Dar n-ați avut sumele aseară. Stați că vă spun fără probleme, ați avut sumele. Aseară ați avut această foaie și devizul general cu centralizatorul de lucrări. Okay. Valoarea totală a proiectului, fără TVA, este 913.755,71. De aici, mai poți repeta, te rog, o dată suma, că n-am auzit bine. 1.913.755,71 lei, din care avem cofinanțarea de 533.038,88. 533.000 sunt bani. Deci noi suportăm practic un sfert. Bani prin finanțare europeană. Am înțeles. Deci noi suportăm practic un sfert din total sumă investită în acest proiect. Da. Colegi, încă o dată, vreau să mă asigur că înțelege toată lumea. Da, este ok. E vorba de cofinanțarea care trebuie să o facem. Mai puțin. Cofinanțarea aceasta a fost mai mică, dar având în vedere că au fost 5 licitații deja și nu s-a prezentat nimeni, așa cum bine știți și am mai dezbătut chestiile astea cu colegii din mandatul trecut la alte proiecte, în 2018 a intervenit ordonanța 114, de la 1 ianuarie 2019, salariul în construcții de 3.000 de lei. Ținând cont că este o lucrare de construcții civile unde este foarte multă manoperă, s-a actualizat devizul general pe partea de manoperă cu
raportarea la cheltuielile de minim 3.000 de lei garantată în plată pentru muncitori și a rezultat o cofinanțare, adică o sumă mai mare care nu este eligibilă și trebuie noi să o cofinanțăm din bugetul local. Acum văd că te rog să intervii. Da, din punctul meu de vedere e normal, trebuie să facem confinanțare, să meargă toată proiectul ăsta. Okay. Da, și noi am dat aviz pozitiv aseară, tocmai pe ideea că trebuie proiectul finalizat, implementat, să rezolvăm o dată treaba. Să vedem realizată acea grădiniță într-un final. Repet, nu știu, domnul Trifan spune de niște cofinanțări care s-au mai acordat anii trecuți. Nu au fost în acel mandat, nu știu mai multe detalii. Nu la proiectul de grădiniță, la proiectul de after school a fost. Am înțeles. Ok. Alte întrebări? Alte păreri? Nimic. Supune la vot. Nu avem. Supune. Suntem pentru. Dacă sunt abțineri sau vot împotrivă, vă rog să spuneți. Ok? Toată lumea este pentru, atunci se consideră. Da. 15 pentru. Proiect de hotărâre numărul 5. Privind aprobarea taxelor și a impozitelor locale pentru anul 2021. Domnul Bitu, vă rog. Aviz favorabil. Se poate să repetați? Aviz favorabil. Aviz favorabil. Am auzit. Economicul, domnul Buzan? Da, aviz favorabil. Deci, practic, taxele rămân la același nivel ca și anul trecut, fiind indexate doar cu rata inflației de 4%. 4%, corect. Alte întrebări? Abțineri sau împotrivă la acest punct? Sunt? Ok, se consideră 15 voturi pentru atunci. Proiect de hotărâre numărul 6, privind aprobarea încheierii unui nou contract de asistență juridică, reprezentare în instanță, aferent anului 2021. Te rog, secre. Comisia Economică, domnul Buzan. Da, aviz favorabil. Am înțeles că este vorba de o sumă de 3.500 de lei pe lună care va fi plătită unui avocat, la fel ca și anul trecut. Am înțeles că domnul respectiv a obținut rezultate și am dat aviz favorabil. Ok. Alte întrebări din partea colegilor? Da, aici aș mai avea eu un punct de vedere, așa cum am avut în fiecare an de contract cu acest, care nici măcar nu știu să seamă. Încercați să, domnul Trifan, încercați să reveniți, să mai spuneți toată, nu v-am înțeles. Da. Da, aici aș avea un punct de vedere. De acum 3 ani de când am încheiat acest domn, nici nu cunoaștem, nici nu știm activitatea lui. Și așa cum am făcut-o și în ședințele de anul trecut și acum 2 ani, aș dori să-și facă domnul avocat o dare de seamă. Ce proces a câștigat, ce a pierdut. Cred că n-am cerut un lucru atât de greu și aș dori să țineți cont de punctul meu de vedere. Da. Domnul Trifan, v-a spus primar tura trecută. Știți că am mai avut discuții cu un avocat care putea să fie prezent o dată pe an la ședință, să-l cunoaștem măcar. Da. Deci, domnul avocat are rapoarte de activitate lunară la fiecare factură, unde prezintă în mod detaliat ce a făcut la fiecare cauză, numărul cauzei, care sunt părțile din fiecare cauză, care este obiectul litigiilor și puteți oricând să treceți și să le consultați fără probleme. V-a spus și domnul primar acest aspect. Da, aici așa cum am făcut fiecare an de când domnul avocat nu se prezinte la ședință să... Dumnealui a spus că vine îi convocat dacă e necesar să vină. Domnul secretar. A spus dumnealui, domnul avocat a vorbit atunci și cu dumneavoastră și cu domnul primar. A spus că dacă îl convocați să vină, să discutați cu dumnealui, vine oricând, dacă prestabiliți acest aspect cu dumnealui înainte. Domnul secretar, dumneavoastră știți mai bine, când avem prelungirea contractului acestui avocat, se poate prezenta la o ședință de Consiliu, să-l cunoaștem, să ne dea niște explicații. Eu cred că așa e normal și transparent. Pentru chestia că dânsul nu participă, așa cum am făcut-o în ultimii 2 ani, noi ne abținem.
Dar n-a fost convocat domnul Trifan niciodată, oficial de către Consiliul Local. Haideți să rezolvăm problema. Haideți să rezolvăm problema. Domnul Buzan, spune. Hai să ne focusăm să rezolvăm problema. Să încercăm să-l convocăm la următoarea ședință, care va fi ținută la Căminul Cultural. Dacă nu va putea, atunci, în cel mai rău caz, să avem toate rapoartele pe anul în curs, pe anul 2000. Scuză-mă că te spus secretarul că sunt. N-am poate să fie, dar nu vorbim toți, că trebuie să termine ideea, văd că. Domnul secretar a spus că sunt acele rapoarte pe fiecare cauză în parte. Le poate studia. Dacă îmi permiteți, ca și consilieri, ar trebui să le primim și noi înainte să votăm. Spune, domnul Vâtcă. Să știm noi ce a făcut pe anul trecut. Domnul Vâtcă. Ați avut convocator și nu ați întrebat. Deci, în cadrul Comisiei Economice am fost întrebați ce s-a întâmplat și ce a făcut domnul avocat. Domnul președinte al Comisiei vă poate confirma acest lucru, că dumnealui a întrebat și membrii Comisiei. Da, doar că dumnealui nu poate să voteze în locul meu. Eu vreau să știu ce a produs pentru comunitate acesta. Suntem online. Dacă tot intervenim unul peste altul când un coleg își pune o idee... Ok, atunci data viitoare dați-ne și nouă documentație pentru ceea ce aveți nevoie. Termine ideea, te rog frumos. Domnul Vâtcă, ați primit documentația, nu ați întrebat nimic despre acest punct. Dacă ați fi întrebat, cu drag, orice coleg din primărie v-ar fi răspuns. Documentația ați avut-o pe mail de 4 zile, 5. Despre activitatea domnului avocat, nu am primit. Da, nu. N-aș cerut-o. Dați voie să lămuresc colegii noi care nu cunosc. Domnul Trifan, haideți, îi dăm cuvântul domnului Trifan să-și spune ideea. Haideți, spuneți. Domnul secretar, dar credeți-mă, nu va auzi. Am încheiat un contract cu un avocat pe care nu l-am cunoscut. Anul următor, când a venit la prelungirea contractului, l-am chemat să vină să facă o dare de seamă. De atunci au trecut 3 ani de zile. Cred că nu am cerut un efort atât de mare din partea domnului avocat. E vorba de o societate de avocatură, nu de o persoană. Propun două soluții practice. Rapoartele acelea ale domnului avocat pe anul în curs. Să le primim și noi. Să le primim pe mail. Domnul Buzan a avut un punct de vedere foarte bun. Să amânăm acest punct pentru ședința viitoare. O să intervin și eu. Te rog, domnul Todea. Bă, nu mi se pare corect. Ai convocatorul, te duci la secretar și te informezi. Și în ședință nu vii să ceri în ședință. Te duci înainte, ce se întâmplă cu asta, îți explică și la ședință vii pregătit. Nu că nu mă întreba nimeni. Experiența dumneavoastră, sunteți la al doilea mandat, aveți de unde să știți lucrurile. Da, domnul Trifan, știu. Deci atunci de ce ați fost votat de oameni, doar să ridicați mâna sus? Oameni. Da, dar voi de ce ați fost? Domnul Trifan. Nu, trebuie să vă înțelegeți, trebuie să vă înțelegeți între voi. Numai puțin. Trebuie să vă... Numai puțin. A avut domnul Todea un punct de vedere. N-a intervenit de la începutul ședinței. Domnul Vâtcă, lăsați-l să-și termine ideea. Vă rog frumos. Ideea e fără folos. Simona, te rog. Ieri s-a discutat foarte clar și au fost explicate toate punctele respective. Mă gândesc că, fiind doi consilieri din partea domnului Trifan acolo, colegi cu el, trebuie să ne înțelegem între noi și data viitoare să întrebăm direct în ședința economică lucrurile respective și să le notăm ca amendamente. Așa ar fi logic și normal. Doamna Simona, este vorba de o prelungire de contract care noi cerem în fiecare an, domnul avocat. Noi am avut un minim de pretenție să participe la o ședință de Consiliu în anul când se prelungește contractul să facă o dare de seamă. N-am cerut nimic. N-am nimic personal. Am înțeles și nu am contestat ce ai cerut. Era mult mai frumos să-l notăm de ieri și să se fi știut astăzi de ieri. Să nu pierdem timp. Avizul Comisiei Economice, care a fost, doamna Giughea? Favorabil. Au fost voturi împotrivă din partea colegilor din Economic? Nu. Deci au fost 5 voturi. Okay. Deci eu, părerea mea, propunerea domnului Buzan să amânăm pentru ședință. Deci, dacă pot să vorbesc legat de subiectul ăsta, am întrebat ieri exact acest lucru. Care este situația cu domnul avocat? Mi s-a explicat suma care se va plăti și am întrebat care este track record-ul lui, da? Adică ce a făcut până acum.
Și mi s-au dat mai multe exemple. Sunt foarte multe procese, omul am înțeles că își face treaba. E casă de avocat. 3.500 de lei pe lună, dacă comparăm cu tarifele tarifele altor avocați, nu este o sumă uriașă, nu e vorba de asta. Dar nu cred că strică în ce spun ceilalți colegi. Nu e vorba de amânat acum să dăm avizul sau să votăm pe subiect, dar nu cred că ar fi o tragedie ca domnul avocat să fie prezent la următoarea ședință care o ținem. Corect. Da, spus și data trecută că nu e nicio problemă. Faceți-o. Da, e foarte bine. Așa e bine, domnul Busan. Pot să întreb și eu ceva? Te rog. Mai avem contract cu el, că dacă nu mai avem contract, nu ne mai poate reprezenta. Domnul aceeași problemă organizați în fiecare an. Deci că în 3 ani de zile domnul avocat trebuia să știe că Consiliul Local vrea să cunoască. Haideți să răspundem domnului Todia prima dată. Până în 31/12/2020 este contract. O să intervin și eu. O să intervin să răspund. Te rog, Loții. Vreau să spun că pe lista a fost suplimentară chestia cu avocatul. Deci noi n-am avut de unde să ne... Nu este adevărat. Este Domnul ordinea de zi. Cum să fie pe lista suplimentară? Domnul Loții, ați citit ordinea de zi. Auziți, ordinea de zi, la mai mulți nu le-au mers mail-ul și nu. Păi nu... Ok, e în ordine, dar am întrebat la începutul ședinței cu cine n-a primit, n-a spus nimeni nimic și am înțeles că s-a discutat ieri. Ați fost prezent în Comisia Economică. Da, anumite puncte s-au discutat, corect. Da, punctul acesta s-a discutat. Da, domnul Meheș, imediat văd că. Corect, dar Nicu ca președinte de PNL poate să ceară... Este dreptul oricui, nu doar al lui Nicu. Absolut. Pune Vâtcă. Mulțumesc. Mă scuzați, nu am nicio problemă cu prețul, nu am nicio problemă cu persoana, doar că dorim să știm ce a făcut până acum. Am înțeles, e ok. Nu e problema asta. Pot să intervin 2 minute? Bune. În ăștia 3 ani, domnul Trifan a făcut scris cerere pentru să vină domnul avocat? Domnul Trifan. Că din gură toți suntem deștepți, dar niciunul nu a făcut scris. Dacă nu are scris domnul avocat, nu are cum să se prezinte. Că cineva noi ne certăm în ședință de fiecare dată. Domnul Georgiev, îmi dați voie să vă dau o replică. O cerere scris la noi, la primărie, la asta ca să meargă? De 3 ani dumneavoastră votați și... Nu, eu dacă am vrut ceva... De ce? Pentru că faceți parte din PSD? Deci dacă am vrut ceva, nu numai din gură, trebuie să știm și să... Domnul Georgiev, cunoașteți avocat, aveți o afinitate pentru dânsul de susțineți de 3 ani și nu doriți să facă... Domnul Trifan, când eu susținut. Este ok, mi se pare. Și apoi interveniți dumneavoastră, ca să ne înțelegem. Mai ai ceva de adăugat? Deci atât. Este depus o cerere la secretariat pentru să... Să fac o cerere oficială. Da, nu are cum să vină domnul avocat, să vină că noi dăm din gură numai așa. Domnul Georgiev, de moment ce noi îl plătim pe acest avocat, am cerut mult să vină o dată pe an când prelungim contractul să ne facă o dare de seamă. Asta v-am întrebat. Ați făcut scris? Putem? Dar dumneavoastră știți câte procese are primăria? Știu foarte bine. Știți câte am pierdut și câte am câștigat? Eu vă întreb pe dumneavoastră că sunteți al 2-lea mandat. Știu foarte bine. Și n-are rost acum să stau câte procese s-au întâmplat și câte s-au asta. Este strict. Atunci votați, domnule, nu vă întrerup nimeni dreptul la vot. Okay. Dar numai iarăși deblocăm morții. Ca să deblocăm situația, repet, hai îl convocăm pe domnul avocat la următoarea ședință să vină să dea explicații la orice membru, orice întrebare, orice lămurire fiecare. Reprezentant al casei de avocatură cu care e contractul acesta, că nu este pe persoană fizică. Deci, okay. În acea casă de avocatură sunt 1, 2, 3, 4, 5 avocați care ne reprezintă, fiecare în materia lui de cauze. Ok, unul care reprezintă acea casă de avocatură în relația cu Primăria Sănului Român. Okay. Să vină cu situația exactă, cu ce s-a făcut în acest an, cu raportul de activitate, să prezinte detaliile. Puneți, vă rog, numele avocatului, că nu-l mai rețin. Numai puțin, domnul Trifan. Cosmin, sunt la primărie. Poți să vii să le vezi acum, a spus domnul secretar.
Bun, ar fi bine, repet, nu trebuie să vin eu sau cineva la primărie, ar trebui să fie publice chestiile astea, cred. Sau, dacă nu, în cel mai rău caz, să le dăm tuturor consilierilor. Îmi permiteți? Da. Dacă intrați pe portalul instanțelor de judecată și dați judecătorie, tribunal, curte de apel și scrie Sunt Mihai Român, comuna Sunt Mihai Român, veți vedea câte litigii sunt. Este public pentru absolut toată lumea. Datele pe care ni le comunică dumneavoastră ca consilieri pot să vă parvină. Alte date nu pot să vă parvină din cauza adică pot să vă parvină dumneavoastră, dar nu neapărat și cetățenilor, decât datele care sunt și publice în instanță și le face publică și instanța, pentru că conțin date cu caracter personal. Am înțeles, ok. Raportul de activitate atunci eventual să-l primească pe mail toți consilierii. Cred că ar fi... Văd că ai vrut să intervii? Dacă ce a spus domnul Buzan, primim raportul de activitate pe anul trecut, este în regulă. Ok. Alte intervenții din partea colegilor? Da, eu vreau. Domnul Dan, vă rog. Dragi colegi, am văzut că începem să ne certăm. Dacă am fi citit bine regulamentul de organizare și funcționare, în fiecare comisie de specialitate sau în Consiliu, noi putem să cerem să participe, eu știu, cine vrea prelungire de contract, cine vine cu propunere de proiect. Deci eu cred că asta a fost o problemă noastră de organizare prin prima ședință și aș propune ca la următoarele probleme care se dezbat în comisii de specialitate sau în Consiliul Local, președinții de comisii ar trebui să solicite prezența avocaților și așa mai departe, care doresc prelungirea contractului sau orice probleme. Ca să nu mai avem probleme după aia să ne certăm că de ce nu s-a pus sau nu s-a putut rezolva. Ok, Ionuț, ai vrut să intervii? Da, vreau să se supună la vot pentru că nu-l putem amâna din moment ce e pe ordinea de zi. Îl supunem la vot. Dacă trece, trece. Dacă nu trece, nu trece. Nu-l amânăm. Cu siguranță se va supune la vot. Doar dacă mai vreau colegii să intervină, să-și pună părerea. Sunt suficiente explicații. Supuneți la vot, domnul președinte. Okay. Vă rog. Mulțumesc. Dacă sunt abțineri... Rămâne amendamentul că o să vină un reprezentant din partea firmei de avocatură la următoarea ședință. E în regulă, e corect. A fost consemnat. Trebuie făcută o cerere scrisă de cine dorește. E ok. Eu zic că putem face un amendament la chestia asta. Ce să fim? De asta suntem 15 consilieri. De-aia, domnul Buzan, că domnul Trifan niciodată nu a făcut, el nu m-a zis, dar niciodată nu a făcut o cerere să se facă. Nu poți să chemi cineva... Eu nu am fost în vechiul Consiliu ca să știu. Domnul Trifan este un singur... Să deblocăm situația. Sunteți voastră. Dacă vă interesați, face. Eu doar l-am cerut, l-am chemat pe domnul avocat să vină o dată pe an să facă Eu nu sunt interesat, eu sunt mulțumit de domnul avocat. Dacă dumneavoastră nu sunteți mulțumit, dumneavoastră trebuie să faceți cerere, nu să fac eu care sunt mulțumit. Să-l chem. Au dreptul consilierii să ceară, să propună un amendament și să ceară ca domnul avocat să fie prezent data viitoare. Domnul avocat, eu fiu de avocatură, reprezentantul cercetării de avocat. Supune-o la vot și gata. Stimați colegi, cine este împotrivă sau se abține la acest punct? Trifan se abține. Domnul Trifan se abține. Alte abțineri? Julian se abține. Mai sunt abțineri? Meheș se abține pentru neînțelegere. Domnul Meheș se abține? Deci domnul Trifan, domnul Meheș. Restul este toată lumea pentru? Pentru. Deci două abțineri. Da, pentru. Cu acel amendament ca să fie lămurită problema dată în următoarea ședință. Cosmin, numai puțin să termin, te rog. Da. 13 pentru și 2 abțineri. Domnul Trifan și domnul Meheș. Este în regulă? Da. Și Julian. Cine? Julian, Leonard. Julian. Nu, dar să spună să deschidem microfonul, că nu auzim. Da. Și eu mă abțin. Domnul Julian se abține și el. Deci 3 abțineri și 12 voturi pentru, stimați colegi, la acest punct. Acum te rog, Cosmine. Da, deci pentru a lămuri pe toată lumea și pentru a cunoaște acea firmă, că suntem mulți consilieri noi care nu cunoaștem. A fost consemnat, Cosmin. Este ok, bun. Okay. Bine.
Punctul numărul 7 de pe ordinea de zi. Aș avea Okay. o întrebare. Domnul doctor, vă rog. Întrebarea mea Nu vă auzim. e ce rost mai au comisiile? Ce rost mai are să ne întâlnim în comisii înainte, care sunt reprezentanți din toate partidele și am căzut de a puterii, ca după aceea membrii din aceeași comisie să nu mai fie de acord. E o chestie, acum eu nu știu, de-aia vă întreb. Dacă e o chestie de partid, așa se face, în sensul că dacă eu sunt convins că trebuie să votez pentru, la orice fel de problemă, nu ne aflăm la problema asta. După care, în ședința de plen, președintele partidului din care eu fac parte are altă părere. Eu trebuie să-mi schimb părerea automat. Eu nu știu că n-am făcut politică până acum, de-aia vă întreb. Care este cutuma, care e protocolul în astfel de situații? Că n-am înțeles de ce, că domnul Meheș ieri în comisie n-a avut nimic de obiectat relativ la punctul. Eu n-am o problemă că pot să schimb votul oricând, dar e interesant așa pentru mine cum putem pierde jumătate de oră să discutăm de o chestie care, din punctul meu de vedere, eu că am fi împotriva prelungirii acestui contract, o să ne trezim la 1 ianuarie, nu avem cine să le reprezinte în procesele pe care le are primăria. Și Corect, atunci domnule. o să trebuiască să am altă casă de avocatură, probabil cu un preț mai mare decât asta de acum, sau mai mic, nu contează, dar noi o să avem procese în care nu o să fim reprezentați. Problema e, da, facem un amendament astfel încât Casa de Avocatură care a reprezentat Comuna Sâmihaiu Român să vină cu o dare de seamă și așa mai departe, dar din punct de vedere funcțional ar fi necesar ca acest contract să se prelungească dacă toți am ajuns la concluzia că e ok. Da, domnul doctor, aici aș dori să am și un punct de vedere, să vă dau un răspuns. Foarte bine ați spus problema, așa o puneam și noi acum 3 ani și nu s-a ținut cont. Deci cred că nu am cerut mult acestui domn avocat să vină o dată pe an să facă o dare de seamă, ca să știm și noi consilierii, că o să ne întrebe lumea prin sat ce procese ați avut cu ăia, ce ați făcut. Chiar nu știu nimic. Deci nu am nimic personal cu domnul avocat și știu că primăria trebuie să aibă un avocat. Dar fiind acum nou în acest Consiliu Local, aș dori să înțelegeți că eu acum 3 ani de zile, când am prelungit, când am făcut contract cu acest domn avocat, am avut un amendament în care am spus în anual să vină să-și facă o dare de seamă, ceea ce nu s-a întâmplat. Deci nu cred că sunt împotrivă sau am ceva cu acest om. Dar trebuie să știm O ce să votăm intervin. și trebuie să știe și oamenii să pot să reprezentăm. Te rog, mai ai ceva Iar de votul spus? de comisie este consultativ. Mai ai ceva de spus, Nicu? Am terminat. Ai terminat? Te rog, Mita, că a terminat ideea. Domnul doctor nu înțelege că la comisie e una și când șeful de partid îți spune să schimbi votul, ți-l schimbi. Asta se întâmplă. Asta faceți dumneavoastră, domnul Mita. Votați în necunoștință de cauză. A, știu. Înseamnă că și Meheșer nu pot de acord. Cu asta și azi nu mai e. Mi explici și mie de ce. Da, domnul Mita. Asta v-a întrebat domnul doctor. Asta am explicat. Nu ție, domnul Trifan. Cu domnul doctor am vorbit. Eu propun ca domnul secretar, dacă chestiile astea degenerează, să puneți pe mut persoanele. Deci are rost să ne... Hai să... Am stabilit ce facem, am înțeles. Tuturor. Știu. Da, domnul președinte. Iată, inutilă... No. Stimați colegi, ne vedem în plen data viitoare și discutăm mai lejer acest punct. Haideți să trecem la punctul 7 de pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea burselor de școlarizare la nivelul școlii gimnaziale Sâmihaiu Român. La Comisia Economică... Domnul Mita, ca să vă mai dau un răspuns, să știți că 2 consilieri PNL au votat. Deci nu să iau ordin de partid.
Domnul Trifan, haideți să trecem peste punctul ăsta, să când ne vedem data viitoare și cu un reprezentant al Casei de Avocatură să rămânem pe el. Sunteți de acord? Corect. Corect, doamnă președinte. Domnul Buzan, în legătură cu aprobarea burselor de școlarizare, Comisia Economică? Aviz favorabil, da. Și Comisia... Aviz favorabil. Și Comisia de Agricultură, domnul Voin? Aviz favorabil. Aviz favorabil. Dacă sunt alte intervenții pe acest punct? Sunt abțineri sau voturi împotrivă din partea colegilor? Dacă nu, se consideră 15 voturi pentru. Trecem la de interes social. Okay. Trecem la primul punct de pe suplimentare. Subsemnata Tirchi Nicoleta în calitate de inspector asistent în cadrul compartimentului de asistență socială, având în vedere prevederile articolului 6 aliniatul 7 din legea 416 din 2001 privind venitul minim garantat cu modificările și completările ulterioare, privind obligația întocmirii planului de acțiuni și lucrări și aprobări anuale a acestuia prin hotărâre de Consiliul Local, propun a fi realizate următoarele lucrări de către persoanele apte de muncă, beneficiare a legii 416 din 2001, cu modificările și completările ulterioare. Precizez că aceste lucrări sunt preconizate a se realiza, însă se vor efectua și alte lucrări a căror executare se va dovedi a fi utilă și necesară. Citesc fiecare lună. Doriți? Avizul Comisiei, nu. Avizul Comisiei, vă rog. Aviz favorabil. Aviz favorabil. Dacă sunt alte întrebări pe acest punct? Sunt voturi împotrivă sau abțineri? Se consideră 15 voturi pentru. Următorul punct. Subsemnata Enache Floare, referent superior de specialitate al Comunei Sfânt Mihai Român, analizând cererea domnului Pintilie Mihai Constantin, în calitate de inginer topograf, privind înscrierea în cartea funciară a drumului de exploatare DE 278 în favoarea Comunei Sfânt Mihai Român în suprafață de 5807 metri pătrați. Această înscriere este necesară pentru finalizarea planului parcelar pentru Tarlaua A261 cu limitele naturale la nord. Propun astfel adoptarea unei hotărâri a Consiliului Local prin care să dispună înscrierea în CF a terenului denumit DE 278 al localității Sfânt Mihai Român. Domnul Bitu? Aviz favorabil. Aviz favorabil. Dacă sunt alte întrebări pe acest punct? Abțineri împotrivă? Se consideră 15 voturi pentru. Corect. Pentru. Următorul punct. Subsemnata Lața Mirela, angajata Primăriei Comunei Sfânt Mihai Român, având în vedere dispoziția primarului de anulare a procedurii simplificate online, având ca obiect execuție lucrări pentru proiectul construire grădiniță cu program prelungit Udvin. S-a discutat în plen asta, mulți scuze. Asta este punctul cu grădinița, Secre. Le-ai pus la suplimentare. Nu, e la suplimentare. Da? Da, nu e rectificare. S-a discutat la E grădinița sau after school până la urmă? Da, ok. Deci grădinița. Deci e vorba de grădiniță care am discutat-o. Dacă sunt alte întrebări? Deci este vorba despre actualizarea devizului general și aprobarea cofinanțării de care am discutat. Da, că nu s-a votat, scuze. Dacă sunt abțineri sau voturi împotrivă? Dacă nu, mulțumesc, 15 pentru. Preferatul cu dispensarul. Da. Unde e? Mai avem un punct pe ordinea de zi. Da, 15 pentru. Nu e. Aici. Nu e. Scuze o secundă.
Bun, stimați colegi, avem cererea 7904 din 23/9/2020 a doamnei dr. Budulan Simona. S-a discutat în Comisia de Urbanism săptămâna trecută, la care am fost prezenți, în 8/12/2020, în care am fost prezenți toți cei 5 membri. Da. La punctul. Aici aș avea eu. Domnul Trifan propune să se dezbată în Consiliul Local și să se stabilească tariful și perioada contractului. M-ați auzit, domnul Trifan? Da, asta am propus în comisie și aș dori să văd și părerea celorlalți colegi. Proiectul de hotărâre este pe un an, colegii. Tariful? Și se reactualizează în fiecare an sau? Poftim? Și se votează în fiecare an prelungirea contractului sau? Da. Da, avem un tarif stabilit de acum 2 ani, în colegii care au participat în Consiliul trecut. Da, a rămas același tarif, este tariful de... Stai să mă uit că mai înainte sau am trecut. Numai dacă așteptați un minut să caute domnul secretar, dar cred că a fost acum 2 ani, domnul Trifan. Da. A fost modificat anul trecut. Eu știu că acum 2 ani. Acum 2 ani a fost odată și anul trecut a rămas tot în cine. Unde este starul de la ședința asta? Eu pot un pic până să uite secre. Spune. Aș vrea programul lui doamna doctor, trebuie să stăm de vorbă cu ea. Deci de la 9 cel puțin până la 1:30, 2. Că acum miercuri mi-au zis oamenii că a venit la 9:30, 10 și la 12 plecat. E vorba de la germanul, nu? La aia mă gândesc. Și germanul și românul, da. Eu vorbesc de germanul, n-am treabă cu românul. Că acolo e program stabilit, e afișat, aici ai cum... Cu avocatul o chemăm și pe doamna doctor în ședința viitoare. Vine o dată pe săptămână numai la germanul, o singură dată vine, miercurea. Da. Așa a fost întotdeauna. Eu știu că așa a fost, dar doamna doctor Cuțui stătea și până la 3. Ieri a venit, mi-au zis oamenii, deci nu pot eu să vă spun. M-au sunat și mi-a zis, la 12 a plecat, n-am mai vrut să iei. Adică n-am înțeles. La puțin, colegi, haideți să găsiți domnul secretar. În documentația de pe e-mail pe care ați primit-o pentru taxe și impozite, aveți și taxa de... Unde stați că am pierdut-o? Spații dispensare. Tarife pentru servicii de interes local. Punctul 5, spații dispensare. Nu știu dacă vedeți sau nu ce vă arăt eu aici. 5 lei per metru pătrat per lună. E ok. O secundă, colegi. Mai puțin să ne asigurăm că nu facem vreo greșeală. Știi că eu știu, parcă era ultima dată am stabilit parcă 2 euro pe lună, pe metru pătrat, parcă. Putem stabili în euro. Da. Este 5 lei, uitați, este și domnul Hărduț care poate să confirme. La punctul 5. Nu mai țin minte atunci. Da. Parcă la Odvir. Ascultăm dacă aveți păreri vis-a-vis de acest punct. La germanul îți 2 încăpere, folosește numai una. Acum trebuie să vedem exact cum. Eventual una dacă mai vrea cineva să vină sau... Ok. Alte întrebări? Domnul Trifan. Să supunem la vot. Sunteți mulțumit? Lasă-mă. Da, am stabilit acum 2 ani un tarif și aș dori să se respecte tariful ăla. Anul trecut, acum 2 ani s-a stabilit un tarif care a fost ulterior modificat anul trecut. Rețineți că a fost stabilit acum 2 ani. Vă referiți la dispensarul probabil de lângă cabinetul stomatologic de la Udvin, corect? Da. Și știți foarte bine că apoi anul următor s-a stabilit 5 lei. Eu n-am mai reținut suma exact. Poate ceilalți, poate dumneavoastră, nu știam. Am văzut acum că e 5 lei metru pătrat. Da, eu sunt pentru 5 lei. Ok. Alte întrebări? Eu sunt pentru 50 de lei pe an. M-am avut contractele cu doamna Cuțui sau cine, nu? Alte întrebări, colegi?
Ideea de bază cu aceste cabinete mă gândesc că este să avem servicii medicale decente în comună, nu atât partea financiară, în primul rând, că nu putem să facem mari încasări din acei bani, ci să respecte programul, să ofere servicii decente către populație. O să rezolvăm problema și cu germanul, ce a spus colegul Todia. Alte păreri? Opinii? Auziți? Noi nu putem interveni la programul doamnei doctor. Doamna doctor face programul cum vrea dânsă. Domnul Mita. Da, am înțeles. Deci Păi de timp ce? de 8 ani de zile, doamna doctor Scuțui avea doar miercuri, o singură zi. Două ore pe zi. Deci acum toată lumea când ne convine. Domnul Meheș, ușurel, te rog frumos, nu te agita, că stătea până la ora 3, doamna doctor. Venea tot o dată pe săptămână, vine și doamna doctor. N-am nicio problemă cu ea, nu m-ai înțeles greșit. E foarte bine, dar am zis să stea cel puțin până la 1. Mi-a zis oameni, nu știu, nu vorbesc n-am fost să verific, dar mi-au zis oameni că a venit la 12 și a zis că pleacă, nu i-a mai făcut rețeta. Deci vii o dată pe săptămână. Deci nu știu de unde știi tu că stătea 2 ore la seminarul german, de unde ai informația asta, dar eu îți spun că nu stătea atât. Da, ok. Astea sunt niște avea de la 10 la 3. Pleca și la 1:30, 2, nu mai era nimeni, pleca, nu zic că nu. Dar avea de la 10 la 3 programul, să știți. Da, astea sunt asistenta, nu, doamna doctor. Să le stabilim cu ea. Ok. Alte întrebări, colegi? Am făcut și eu o operațiune. Cine este împotrivă sau se abține la acest punct atunci? Atunci se vor consemna 15 voturi pentru. Nu avem nimic. Diverse. Dacă aveți ceva dumneavoastră la diverse. Hai să mă schimbe. Aș avea. Eu aș dori ca de luna viitoare să facem ședințele de Consiliu în Căminul Cultural. Avem distanțarea socială, avem tot ce trebuie. Că pe Zoom-ul ăsta nu ne înțelegem. O secundă să-și noteze, domnul secretar. Dacă îmi permiteți, domnul președinte. Spuneți. A fost o cerere doamnei Fleșcan vis-a-vis de concesionarea unui teren. Cererea doamnei Fleșcan n-a intrat. N-a intrat nicio cerere de pe urbanism, de pe economic, de pe agricultură. Doar urmează să fie puse pe ordinea de zi când avem referatele comisiilor compartimentelor de specialitate. Mulțumesc. Alte întrebări? Dacă nu, eu vă doresc sărbători fericite tuturor. Doamne ajută! Mulțumim, sărbători fericite. Sărbători fericite și liniștite vă doresc. Numai bine. La fel, mulțumim! La fel. Transmite sănătate domnului primar, domnului secretar, la mulți ani și toată lumea sănătate și numai bine. Vă mulțumim, Doamne ajută, la fel. Domnul președinte, domnul Hărduța, că sunteți aici. Și mie, unde trebuie să apăs ca să mă văd și eu, mă, dacă vreau să votez. Acum a fost să vorbesc. Da? Acum. Și când vreau să opresc,